Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaje are Universul în acest moment să-ți transmită când tu ai intrat pe acest videoclip sau dacă titlul te-a atras. Voi analiza pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate, ce o să se întâmple și ce o să te mire. Da? Și avem numărul 1, piatra roz, numărul 2, piatra galbenă. Poți să asculti și ambele numere și apoi să-mi scrii în comentarii să-mi zici care este cea mai potrivită variantă pentru tine, însă poți să alegi un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană, poți să alegi un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră și bani, fix cum simți, fix așa procedezi. Începem cu numărul 1, piatra roz. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Hai să vedem numărul 1, ce trebuie să știți voi. Numărul 1. A început citirea foarte rapid. Aici se întâmplă lucruri cu viteza luminii, numărul 1. Ia uite, e un bărbat aici care e cam supărat, da, în legătură cu niște vești. Și bărbatul ăsta, uite, îți dă niște vorbe. Sau poate tu vrei să vorbești cu omul ăsta. Dacă ești bărbat, uite, a stat în tăcere, ai analizat o situație, poate ai avut o mică supărare recentă și uite, acum mie mi-apar niște discuții aici, da? Deci te pui pe vorbit. Niște negocieri mai văd eu care au loc. Sau niște drumuri. Hai să vedem pentru tine. Ia uite, o sumă mare de bani. Deci poate ești concentrat acum pe un teren, pe o casă, o bancă, un împrumut, pe partea materială. Sau pur și simplu este un moment în care ai încredere în tine. Te simți bine. Vrei să investești în tine, în sufletul tău. Ia să vedem ce-i cu banii. Ei, aici, uite, văd că cineva e cam înlăcrimat pentru banii ăștia. Da? Și avem noroc. Lacrimi și noroc. Poate cineva ți-a dat o veste mai puțin plăcută, da? Poate cineva are niște probleme în jurul tău, dar în același timp văd tare mult noroc. Sau ai fost înlăcrimat după banii ăștia, după situația asta și acum în sfârșit se întâmplă lucruri. Mai vreau o carte. Na, este o veste despre un final. Da? Pentru casa ta, uite, avem o discuție cu cineva. Stai la masă cu o persoană și analizezi o situație. Stai la masă cu o persoană și stabiliți ceva. E ca o pierdere aici, ca o negociere pentru casa ta. Hai să vedem despre ce e vorba pentru casă, numărul 1. Ei, aici, uite, e un bărbat în vârstă și proces și judecată. Deci e cineva care are de luat o decizie importantă aici. În casă, în familie, se întâmplă lucruri mari. Ai pe cineva apropiat ție care trece printr-un proces sau trece printr-o problemă legală. Da? În curând avem preotul, deci în curând aici tu ai foarte multă protecție divină. Se poate întâmpla ceva important undeva pe la amiază sau la o zi sfântă, la o zi mare. Mai văd și că intri în contact cu o persoană respectabilă. Este o persoană care are niște principii foarte bine puse la punct. Cineva care poate să te învețe ceva sau tu o faci pe profesorul, pe mentorul, pentru cineva anume. Ia să vedem noi ce faceți aici, numărul 1. În curând. Uite, o bucurie mare pe care o ai tu pentru suflet și are legătură cu o tranziție, cu o schimbare. Ia să vedem. În curând. Și avem o companie plăcută. Da? Deci în curând, uite, discuți cu cineva, poate la telefon sau te întâlnești fizic, dar sunt niște vești extraordinar de bune care apar pentru tine. În viitor avem ofițerul, da? În viitor aici văd eu că poți să ai legătură cu o persoană cu uniformă sau în viitor, bineînțeles, poți să intri în contact cu o persoană care poartă o haină de stat, da? O haină de stat. Sau e o hotărâre foarte fermă. Ia să vedem în viitor. Uite, în viitor, că o persoană vicleană și casă străină. Da, deci în viitor, uite, intri în contact cu o persoană care
nu știu, se află într-o casă străină ție sau poate să fie vorba aici și despre o hotărâre importantă, da? În casă, în familie sau într-o instituție. Mai simt eu și că cineva aici poate să facă abuz de putere. Ce nu știi tu? Moartea. Deci tu nu știi că ceva s-a închis, ceva s-a finalizat sau cineva trece printr-o transformare foarte mare. Hai să vedem. Ce s-a închis? Ce nu știi? Cineva vrea să te revadă și intrigi între femei. Și aici cineva trece printr-o pierdere, printr-un sfârșit și ar vrea să te revadă, doar că persoana asta are niște probleme foarte mari în acest moment. În legătură cu un sfârșit, cu o eliberare. Deci, cineva e cam agitat, uite, și are parte de o surpriză mare. Pe neașteptate, un copil sau o persoană mai tânără, poate și o nouă persoană pe care o cunoști, poate să fie și asta. E o persoană dragă sufletului tău aici, numărul 1. Sau cineva care reacționează ca un copil. Ia să vedem noi. Pe neașteptat. Ce cu copilul ăsta aici? Pe neașteptat apare o bucurie de departe. Deci de la o persoană tânără sau de la o nouă persoană. E o bucurie de departe, uite, care vine cu o scrisoare. Deci poți să primești o veste de la un copil sau de undeva de la distanță. Pentru unii poate să fie vorba și despre un nou început, un nou proiect care apare. Da? O persoană plăcută avem aici. Apare o veste. Pe neașteptate, de la o persoană plăcută. Este o veste de la drum sau poate fi o nouă persoană. Ce o să te mire? Supărare. Deci o persoană supărată sau o tristețe. Hai să vedem ce e cu supărare. O tranziție, deci cineva care e supărat în legătură cu o schimbare. Și cu niște piedici. Deci, cuiva aici, uite, îi se pun niște piedici, îi se închid niște drumuri. Da? Sau cineva aici trebuie să aleagă, ori în stânga, ori în dreapta. Și e o persoană puțin supărată. Mai vreau o carte. Ce o să te mire? Uite, poate să fie și o problemă de sănătate a cuiva. Hai să clarificăm puțin povestea. Vreau să vedem aici ce nu știi tu, ce cu sfârșitul ăsta, că ceva aici se închide și tu nu știi. Sau cineva trece prin niște schimbări mari. Ia uite, 6 de cupe, deci poate e ceva legat de un copil sau de un suflet pereche. Cineva poate zice, gata, am încheiat relația. Mai vreau o carte. Regele de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Aici e vorba de o persoană foarte sensibilă sau cineva care, știu eu, a trecut printr-o pierdere, a trecut printr-o rupere. Deci e cineva care are niște emoții extraordinar de intense, cineva care nu știe ce să facă, nu știe unde să se împartă. Și e vorba de un bărbat, da? Un bărbat care nu este foarte echilibrat. E o persoană pe care o influențezi foarte ușor, da? Uite, 2 de bâte. Deci omul ăsta parcă nu știe ce să aleagă, da? Parcă a rămas blocat în urma acestei vești. Și stă, uite, stă aici și analizează cu eremitul. Analizează situația. Poate sunt și niște probleme cu o persoană cu uniformă. Să vedem pe neașteptate ce-i cu persoana asta nouă și ce-i cu vestea pe care o primești. Avem 5 de monede, 9 de bâte. Deci pe neașteptate aici, uite, parcă afli de o problemă a cuiva de la distanță. Este o persoană obosită, cu o problemă de sănătate sau cu o problemă financiară.
Poate e cineva care a obosit să se simtă singur, singură și atunci vine către tine. E o persoană aici care îți scrie. Ia să mai vedem o carte. Regele de spade, o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Deci aici e cineva care îți povestește despre un dușman, despre niște strategii, despre niște probleme cu legea. Poate e o femeie, da, care îți scrie, știu, o prietenă sau o persoană nouă. Pe neașteptate. Avem asul de spade și cu nebunul. Deci aici tu ai o surpriză tare mare, că se ia o hotărâre undeva și rămâi tare surprins de ceea ce afli. Și să vedem ce o să te mire, ce cu supărarea asta și cu schimbarea, cu blocajul. Ia să vedem numărul 1. Steaua. Deci aici o veste care vine de pe internet sau o legătură cu Vărsător. Poate e ceva nou, ceva inovativ. Cineva care zice un adevăr. Uite, soarele. Steaua și cu soarele. Deci aici două energii puternice, două energii cunoscute. Deci poate sunt persoane cunoscute sau sunt persoane care îți vor spune faptul că trec prin niște schimbări tare mari. O legătură cu un leu, cu un lider. Capricorn mai avem aici. Uite, e cineva care e foarte curajos și care vrea să se lupte, cineva care vrea să dețină controlul, doar că nu prea iese. Asta e problema. Nu prea iese. Da. Hai să vedem și oracolul ce zice. Numărul 1. Uite, un dușman. Un dușman. O persoană care fură sau cineva care nu e corect, cineva care are un proiect aici în desfășurare sau vrea să crească, vrea să înflorească. Și văd aici un succes în legătură cu o persoană puternică, cineva care e foarte hotărât, știe bine ce vrea. Doar că văd aici și atracție. Atracție foarte mare, luptă, deci o luptă foarte mare. Schimbare, puritate și avem mesaje. Deci aici e posibil să afli un adevăr, e posibil ca cineva într-un moment așa de supărare, de tristețe să zică, uite, hai că zic adevărul, hai că recunosc ceva anume. Da? Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos informațiile, iar dacă dorești o analiză pentru sufletul tău, găsești oricând gratuit pe aplicația Cristina Zurba Tarot, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Ai link în primul comentariu dacă ești curios sau curioasă. Eu te îmbrățișez cu drag și să ne revedem cu bine și data viitoare. O zi sau o seară cât mai frumoasă îți doresc. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra galbenă. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletul tău, găsești oricând gratuit pe noua aplicație. Ai link în primul comentariu dacă ești curios sau curioasă, e absolut gratuit. Hai să vedem, numărul 2, pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Ia să vedem. Bun, a început citirea. Aici văd multe vorbe, multe mesaje, multe discuții. Bun, văd aici un bărbat cu uniformă sau un bărbat foarte rigid care e supărat în legătură cu o casă sau în legătură cu o instituție, cu o sumă de bani. Numărul 2. Da? Poate să fie de asemenea și cineva care are o problemă cu o bancă sau cu o moștenire. Pentru tine avem multe vorbe, deci comunici foarte mult în perioada asta, da? Cu ceilalți sau primești multe mesaje, dai multe mesaje la rândul tău. Sunt niște negocieri aici, parcă, da?
Ia să vedem noi despre ce se discută, despre ce e vorba. O surpriză legată de o persoană vicleană. Aici, uite, pentru tine e o surpriză legată de o persoană vicleană. Deci niște vorbe surprinzătoare care apar de la o persoană mai vicleană sau de la o persoană șireată, mai poate să fie. Poate știu eu, i-ai spus niște lucruri cuiva și l-ai surprins sau ai aflat niște lucruri care te-au surprins tare mult. Ia să mai vedem o carte. Uite, și are legătură și cu un prieten sincer. Știu, e cineva ciudat. Că avem și pe cineva care te dorește bani mulți, deci e o încurcătură aici. Pentru casa ta avem dorință, deci poate să apară un moment pasional, fie cu persoana iubită, fie poate să fie și un moment în care vrei să faci lucruri doar pentru sufletul tău, vrei să te răsfeți, vrei să te simți bine. Ia să vedem pentru casă. O bucurie mare pentru casă, e o bucurie mare în legătură cu o problemă de sănătate. Deci aici dacă nu te simți bine, se pare că urmează o perioadă în care starea ta de spirit se îmbunătățește, sănătatea ta se îmbunătățește. În curând o scrisoare, un mesaj pe care îl primești, poate de la o persoană dragă ție, dar mai văd aici foarte clar și faptul că în viitorul foarte apropiat aici poate să apară o veste de pace. Da? În curând. Ce-i cu vestea asta? E o veste bună. E o veste care îți aduce liniște. Ia uite, este o veste care vine la o zi mare, la o zi sfântă, sau este o veste care ține de o zi de sărbătoare, o petrecere. Mai văd aici o persoană care e puțin supărată sau are niște probleme financiare și care parcă se resemnează într-o situație anume. Na. Parcă cineva vrea să-ți vină în casă. În viitor avem căsătorie. În viitor. Deci aici în viitor văd că poți să ai niște discuții serioase cu o persoană în legătură cu o căsătorie sau în legătură cu un contract. Da? Tot cartea asta poate să însemne și faptul că poți să afli niște lucruri importante aici despre un cuplu din jurul tău. Hai să vedem. Te dorește cineva în viitor, numărul 2. Deci aici primești niște vești, da? Cineva vrea ceva serios cu tine. Cineva vrea să se întâlnească cu tine. Ia să vedem noi despre ce e vorba, numărul 2. Și avem și intrigi între femei în viitor. Pot fi niște discuții aici în contradictoriu cu cineva care te dorește sau cineva care vrea să te cunoască mai bine. Ia mai vreau o carte. Parcă e un conflict aici într-o relație de cuplu. Ceva de genul ăsta. Și niște piedici văd eu. Ce nu știi tu, o căsătorie, o relație, poate nu știi despre faptul că două persoane sunt împăcate sau nu știi despre existența unui cuplu în jurul tău. Să vedem ce e cu acest cuplu sau cu acest contract, cu această situație. O casă străină și o companie plăcută. Deci tu nu știi aici că niște oameni s-au întâlnit, au stat de vorbă, au discutat, au analizat o situație. Poate să fie, bineînțeles aici numărul 2, și faptul că e posibil să nu cunoști ceva despre un cuplu din jurul tău. Da? Oamenii ăștia s-au întâlnit, au discutat ceva, au stat de vorbă, au hotărât ceva și tu nu știi încă. Mai vreau o carte. Da? O veste onorabilă avem aici. E o hotărâre în legătură cu o petrecere, o amiciție. Pe neașteptate, o femeie care îți dă o veste, sau poate dacă ești femeie, tu o să iei atitudine. Pe neașteptate. Un bărbat matur
și un noroc mare. Deci poți să cunoști o persoană care e foarte norocoasă. Pe neașteptate, uite, dacă ești bărbat, poți să te întâlnești, da, cu o femeie care să-ți aducă foarte mult noroc. Despre ce e vorba? Mai vreau o carte. Pe neașteptate. Deci pe neașteptate tu primești aici niște noutăți plăcute. Și ce o să te mire? O vizită, o întâlnire. Deci cineva care vrea să-ți vină în vizită sau poate tu te duci undeva în vizită. Ce o să te mire? Ce o să te mire? Cineva care vrea să te revadă cu dragoste sinceră, cu pasiune, cu atracție. Deci poate apare cineva în curând. Dacă ești o persoană singură, poate e cineva care ți atrage atenție sau dacă ești într-o relație, uite aici surpriza e că te întâlnești cu persoana iubită. Da? Pentru unii poate avea legătură și cu o nouă persoană care apare. Hai să clarificăm puțin povestea. Vreau să văd ce nu știi tu aici cu relația asta, cuplul ăsta. Cineva care are mai multe opțiuni, cineva care trebuie să ia o decizie și avem roata destinului și cumpătarea. Deci o negociere care a avut loc, da? Cineva care a luat o hotărâre. Poate e o legătură cu un săgetător sau pentru unii poate fi o împăcare despre care nu știți. Zece de spade, eremitul. Deci aici e o nedreptate pe care cineva o simte. O durere. Cavalerul de cupe. Deci aici e o propunere în dragoste pe care cineva a primit-o sau poate cine știe, o propunere în dragoste pe care tu ai făcut-o cuiva. Și să vedem aici pe neașteptate. Pe neașteptate, cineva lasă în spate o așteptare. Cineva lasă în spate o perioadă în care, nu știu, s-a distrat, s-a relaxat sau cineva lasă în urmă o relație instabilă, o relație neserioasă. Da? Poate tu, cine știe, zici, uite, gata, nu vreau să mai stau în povestea asta, vreau să mă duc pe drumul meu. Pentru că văd aici o situație care durează de mult timp și care, clar, este lăsată în urmă, este lăsată în spate. Poate o afacere, poate o sumă de bani. Poate este vorba despre o perioadă care durează de mult timp, în care a fost doar distracție, plăcere, nimic serios, nimic stabil. Da, hai să... Eu mai vreau o carte aici cu ce nu știi tu, că e tare ciudat, adică e o discuție, e cineva care nu-i serios, încearcă să jongleze pe toate părțile. Asul de bâte, uite, o pasiune care s-a aprins undeva și despre care tu nu știi. Și hai să vedem ce o să te mire, că e o întâlnire aici cu dragoste, da? Cineva care vrea să te revadă. Ce o să te mire? Asul de spade, diavolul și 7 de bâte. O legătură aici cu zodia Capricorn, dar ce o să te mire pe tine e curajul unei persoane și atitudinea acestei persoane. Deci cineva va avea curajul și îți va spune, hai să ne vedem, vreau să fim împreună, vreau să fie totul ok între noi. Deci e cineva care ia atitudine și acționează tocmai pentru că dorește să își mențină în continuare controlul asupra acestei situații. Vezi că e cineva care cam manipulează și emoțional. Aici eu nu mă bag. Pentru unii poate să fie o atracție foarte mare. Ia să vedem ce o să te mire. Da, are legătură cu o sumă de bani. Da? Sau cu o siguranță pe care cineva și-o dorește. Mai văd o legătură cu o zodie de pământ. Taur, Fecioară, Capricorn. Mai vreau o carte. Ce o să te mire? Regele de spade, deci o legătură cu o zodie de aer pentru unii, Gemeni, Balanță, Vărsător, dar și o persoană vicleană. Da? E o persoană cu uniformă sau o persoană care are niște planuri, niște strategii. Hai să vedem oracolul ce zice. Oracolul zice despre o călătorie îndepărtată sau ceva ce se decide aici pe termen lung
Și avem o alegere, o indecizie, un triunghi cu abundență și cu noroc. Deci cineva care are de luat o decizie aici. În legătură cu un drum lung, în legătură cu o situație pe termen lung. Și mai avem un sfârșit și un nou început. Deci, așa cum ziceau aici și cărțile, e clar numărul 2 că o așteptare cumva ia sfârșit, în urma unei decizii. Decizia asta vine și cu un sfârșit, dar și cu un nou început. La pachet. Avem o relație de lungă durată pentru unii dintre voi, ca un fel de logodnă, căsnicie, concubinaj, nu știu, unde nu mai există atracție, nu mai există chimie și situația asta nu mai poate continua. Cineva care a încercat să-și dea o șansă unei relații sau cineva care încearcă să dea o șansă unei relații, da. Îngerii zic că totuși avem aici decepție, cineva poartă o mască falsă în relația asta și eu cred că e de foarte mult timp povestea asta, nu-i de acum. Numărul 2. Poate e o relație veche în care cineva poartă o mască. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și nu uitați că dacă doriți o analiză pentru sufletelul vostru, găsiți oricând pe noua aplicație disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Aveți link în primul comentariu. Aplicația îmi poartă numele, deci Cristina Zurba Tarot se numește. Vă invit cu drag acolo, vă îmbrățișez și să ne revedem cu bine și data viitoare. Multe gânduri bune vă transmit.